A fost cel mai aglomerat weekend pe litoralul românesc. Pentru că este vremea concediilor, iar weekendurile sunt pline de distracții, gradul de ocupare în stațiunea Mamaia a fost de 100%. Doar în sudul litoralului se mai găsea câte o cameră liberă. Astfel, sfârșitul săptămânii trecute a devenit cel mai aglomerat weekend al anului de pe Riviera Românească. În ultima zi a weekendului pe Riviera Românească s-a pornit o briză răcoroasă cea mai îndulcit puțin, arșița lunii august. Turiștii veniți pe plajă au simțit încă de la primele ore ale zilei un confort puțin sporit față de sâmbătă, când aerul era irrespirabil. E un pic mai răcoare. Ai fost și ieri la... Da, a fost. Ieri a fost foarte cald. Cam 10-20 de minute ies, iară intru, când mă răcoresc, iară e tot așa. Aici e bine că e marea. Câte ore stai la plajă? În jur de... 5 ore, cred. Rezistă. Mai intru în apă. A fost multă aglomerație la malul mării. Hotelurile nu mai făceau față rezervărilor, parcările pline la refuz, iar pe plajă a fost bătaie pentru șezlonguri. Este vârful sezonului și cea mai aglomerată perioadă a vacanței de vară la mare. Gradul de ocupare este aproape de 100%. Avem prețuri, o cameră dublă sunt 300 de lei, iar o garsonieră 420 de lei. Mai avem o săptămână sau maxim două de vârf. Nu doar Mamaia a fost sufocată, nici în restul stațiunilor lucrurile nu au stat altfel. În această perioadă, aglomerația din marile orașe se mută pe plaje. Șezlong lângă șezlong, plajele sunt tixite de români care au fugit de canicula marilor orașe. Sunt mai roșie, sper să nu mi se ia pielea. M-am dat și eu cu protecție. Sper să am noroc, să mă țină bronzul până la iarnă. De ce ai ales acest tip de costum de baie? Pentru că pot să-i dau brâteaua jos să nu mă prânzesc cu urme. E cel mai răcoros. De cât timp stai? Cred că de 2 ore. Pe șezlong, nu? Te încumeți? Și acolo, dar mai târziu când nu mai rezist. Nici pe plajele de fițe din Mamaia nu au mai fost locuri. Românii cu dare de mână care au venit aici nu s-au uitat la bani. Totul costă, mai ales dacă ai pretenții, însă o vacanță reușită merită o cheltuială pe măsură. Aglomerația vârfului de sezon s-a văzut cel mai bine pe șosele. S-a circulat bară la bară pe sensul de mers spre Constanța, semn că turiștii se îndreaptă către case. În fiecare duminică, seriile de vacanță se schimbă cu aglomerația care întinde la maxim nervii turiștilor grăbiți să ajungă acasă. Vârful de sezon va dura până în ultimul weekend al lunii august, apoi prețurile vor scădea, iar aglomerația va dispărea.